Bună ziua la toată lumea! Vom face a doua ședință a cercului, dizайн floral. Deci este o lucrare foarte simplă, făcută într-o sticlă pe care puteți, cu siguranță că o aveți acasă. Și în această lucrare nu este atât de important crengile pe care le-am pus, cât atributele pe care noi le-am confecționat singuri. Deci aveți nevoie de o jumătate de ou cu gaură, de un bețișor și cu ajutorul ciucănașului de lipit cleiul. Deci vom lipi această lucrare. După aceea, acest atribut ne va servi mai târziu la lucrarea dată. Deci, apoi, din frunze de hemerocales sau se mai numește prin de o zi, este o plantă care înflorește perioada verii, dar noi o să folosim frunzele ei. Deci, ce avem noi de făcut? Deci, cu ajutorul unui ac, cu gămălie, deci vom coase, cum coasem, cu ajutorul unui ac simplu, da? Vom introduce toate acestea, așa, și se primește o lucrare foarte, foarte interesantă. Deci, ca să fie ușor, eu o să folosesc bucăți de crengi de la vița de vii. Iată în felul acesta, surplusul îl voi tăia și iată se primește în felul acesta, se primește o lucrare, un atribut foarte interesant. Așa, revenim la ceea ce am spus, iată, dacă o să ajungem cu bine la Paști, deci această lucrare ne va servi și ca o lucrare sau un aranjament floral a sărbătorilor de Paște. Aici vom pune un puișor. Se vede? Așa. Iată așa. Încercați și dumneavoastră să faceți această lucrare și cu siguranță o să se primească. Iată în felul următor, deci lucrarea deja e gata. La revedere!